scuzați? Dacă a trecut de hotel, tragi. Dacă a trecut de hotel, tragi. Aș dori ca sniperul să tragă un glonț. A tras și s-a dus și Nu a colegul tras de la... niciun glonț, hai, nu mă luați de prost. Bă, Să mai a tragă tras și unul. s-a dus și colegul după al meu. Nu e adevărat, mai dă un glonț în ușă dacă nu le iau în considerare. Auzi, sniper, dă încă un glonț în ușă. Băi, ia întreabă, dar unde a mai apărut unul așa într-o dată? Că a mai apărut unul. Ești prost și a dat ritmul. Ce se întâmplă, domne? Bă! Se trage, se trage? S-a pornit. Bravo. Bravo. Este liber? Ăla de la Este saci, n-ai liber? voie să ieși de la saci. Stai la saci. Mai e vreunul? Viață? Nu Mai e un sniper de la ei, Nu. cred. Au un sniper. Ah, ok, bine. E bine, puteți să ieși. Cât să mai e colegul? Cât? Colegul, ești bine? Oh. Trebuie să-l duce la Viață. spital pe sărac. Da. Aolea. Putem pleca acum mașina de la poliție? Intră înapoi. Intră înapoi în bancă, colegul. Dar ce mă, vrei să faci un serial înăuntru? Ia scover. Intră înapoi, ia-ți cover, colegul. Coaie, nu mai vorbi pe... Nu mai vorbi pe căscuță, colegul, că te auzi. Păi da, nu vorbeam, nu mai Doamne, ce găsești ăla, băi, frate, că suferă, băi. E depresie, săracul, copilul ăsta.